Bună, îți dau 500 de lei dacă îmi faci și mie un tur. Ce tur? Un tur al sălii Game World. Ai 18 ani? Da? Ok, fie. Hai. Aceasta este terasa. Este foarte mare, nu? Îți place? Să mă și dezbrac. Uite, poți veni aici singur sau cu prietenii tăi să te relaxezi la o cafeluță sau să te uiți la televizor. Evident, ai mai multe opțiuni. Uite cât de mare. Super, nu? Avem și decorațiuni acum de sărbători. Aceasta este zona cu mese. Avem și canapele pufoase și confortabile. Să le și testăm, de ce nu? Și acum hai să mergem mai departe, pentru că mai am multe să te arăt. Aceasta este sala. Hai de la bar. Uite, zona de bar, unde avem mese cu scaune tapisate, iar aici numeroase televizoare. 1, 2, 3, 4, 5, 6,